Chiar și azi, dacă te uiți, trecutul zace în fața ta, în straturi de timp, sedimentat, comprimat, cu ascunzișuri tainice și tunele în care ceea ce a fost nu a dispărut încă de tot, ci continuă să existe. Dintre toate poveștile care țin de miez și esențe, tema selecțiilor citești din iunie, fantomele sunt cele mai imprevizibile, iar Ochiul negru al fluviului, povestiri cu stafii, îi dă ocazia scriitoarei Jeanette Winterson să caute reperele la zi pentru spaima și speranțele pe care le ai azi. Este vorba și despre inteligență artificială, dar și despre lucruri pe care altfel le-ai considera incredibile. Vremea a tocit unghiurile ascuțite ale pietrei, care acum întoarce către tine un chip lustruit.